Ați venit la un nou episod de Minecraft ca gamerii. De data aceasta trebuie să punem abonatul pe perete și să facem căsuța. Am zis în celălalt episod că o să facem o căsuță acolo deasupra dealului. În caz că nu știți, eu sunt într-un fel în deal, să zic așa. Și da, o să facem o căsuță acolo sus pe deal și o să ne mutăm în căsuță, că nu mai putem sta aici în grota asta, că nu-mi place. Așa. Și să punem... haide... fără cheats, pentru că nu-mi place cu cheats. Nu e așa, trișezi și nu-i bine să trișezi. Hai dată. Ce naiba. În sfârșit, video. First person. Haideți să ne culcăm. Opa, nu aici. Haide. Bun, e bine. Hai să ne culcăm. Pam. Ok, și nu cred că prea vedeți. Ok. Dacă ies afară, nu e prea bine, pentru că cred că s-a spălat un mob. Uite, unul. Hai la mine. Bing! Fuck. Oh my god. Oh my fucking god. Tu ce faci aici? Du-te de aici. Ok. Nu mai am mâncare? Ba da, mai am. Ok. Și stai. Hai să punem abonatul pe perete. Abonatul de astăzi este Buzereul, care a comentat ce a zis, mă? Îmi plac foarte mult videourile tale. Aș vrea să fiu și eu un gamer. Haide. Ok. Perfect. Ok, hai să mâncăm. Bun, și da, hai să ne apucăm de căsuță. Ok. Ar trebui să-mi fac și un topor sau două. Așa. Bun. Bun. Ok, deci hai să începem căsuța. Așa. Și o să fac și un drumuleț, numai că nu în episodul ăsta. O să fac un drumuleț aici. Deci deci de acolo jos, de acolo, o să fac un drumuleț care să urce fix până aici sus. Fix până aici sus. Ok. Ia. Aici. Uite, aici o fac. Plus că e bine că când o să fac interiorul, o să iau și niște cabel și asta e foarte bine. Ok, facem așa. Pam. Spruce wood. Cum arată? Nu prea îmi place. Ia, stai un pic. Pam. Bun. Aici punem unul peste. Bun. Așa, ne trebuie topor acum. Spargem astea. Și ăsta. Punem aici, așa. Ăsta de aici.
Bun. Ok, hai că ușița arată momentan bine. Uite, și acum vreau să fac, ia uite. Pam, pam, pam. Așa, pam, pam, pam. Bun. Pam. Mamă mia, dar unde pui acolo? Și știu că unii dintre voi vă jucați Pocket Edition. Bă. Mai, ce-o faci? Știu că unii dintre voi vă jucați Minecraft Pocket Edition cu plus în mijloc, cum e pe calculator, dar mie nu-mi place, pentru că e mai greu să... Mie nu sunt obișnuit, știi? Cum nu mă, știți, nu, cum nu mă joc Minecraft pe calculator, nu prea mă știu și, na, mai nimic cu asta. Cum mă joc Minecraft de mult, de vreo 2-3 ani și mă jucam numai cu chestia asta. Dar stai un pic, că nu-i bine. Că nu pot să fac așa. Ia. Sperăm că îmi încape, dar nu mi încape. Ia. Îmi trebuie... Bă, ce t-o faci? Trebuie 6 blocuri mai încolo. Deci aici o să dărâm 2 blocuri. Ok, scuzați-mă, o trebuie să mă duc până la baie. Ok. Aici o să sparg blocurile astea. Mai pun muzică pentru fundal, că nu mă aud așa bine și nu mai pun muzică pe fundal. Arată decent. Și mic și încape. Ok, și cam așa arată exteriorul. Vă place? Sper că vă place. Ok, și facem... Ia stai un pic. Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2... Da, 11 cred, așa cred că e. Să sperăm că o să facem destul de simetric. Pam, pam, pam. Bun, pam, pam. Pam, să zicem. Ok, cât am pus? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Mai am de pus 5. Ia să văd, să fac cât de cât simetric. Cred că mai pun unul. Pam, pam. Așa. Și acum un așa. Să sperăm că a ieșit destul de simetric. Bun. Ok, a ieșit bine, cu peretele ăsta a ieșit bine, dar nu știu dacă e egal cu peretele ăsta. Să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Mama mia, 12. What the fuck? Cred că o să mai scot 2 blocuri. Astea două trebuie să le scot. Și ăsta trebuie să-l scot. Hai de cap. Oh my gosh, mi se descarcă și telefonul. Bine că camera nu se descarcă. Adică
Mă rog. Stai un pic. Eu unde pun ăsta, Doamne? Ok. Aici trebuie să-l pun eu. Bun. Ok. Pam, pam, pam. Acum mi-e mai ușor că copiii de acolo și... Nu. E bine așa? Cred că da. Da, e bine așa. Acum urmează un zi de 3. 1, 2. Mamă, nu mai am lemn. Bă, știi ce? Transform pe tot, mai las numai 6 bucăți. Am lăsat 5. Fac mii. Ok. Mamă, să le pune. Și eu n-am terminat casa. Mă rog. 2. Ok, eu mă duc să mă culc și ne vedem aici, da? Ok, am revenit. M-am culcat și am venit înapoi. Ok, hai să spargem locul ăsta. Bun, nu știu cât de tare m-au auzit, o să mă uit la videoclip și o să încerc din episodul viitor dacă vorbesc prea tare mai încet sau dacă vorbesc prea încet să vorbesc mai tare. Ok, așa, stai că încă un bloc aici, așa, acum încă 1, 2, 1, 2, încă 1 pentru așa și aici. Punem așa, zid, pam, pam, pam. Bun, și acum nu știu cum o să fac. Bă, topurile. Ok. Eu nu știu dacă o să-mi ajungă lemnul ăsta. Să sperăm că o să-mi ajungă. Stai, măi. Așa, bun. Și așa, bun. Că trebuie să fie simetric ca și la început, adică ca și în față, să zic așa. Bun. Perfect. Așa, hai să facem, uite așa. Facem așa, punem 2 blocuri. 2 rânduri. Aici pun un geam de 3. Ok, hai. Pam, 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 pam. Așa. Și eu, dar stai că nu pot. Aici facem așa. Așa. Și vedem noi cum a ieșit. Nu e simetric? Da, e simetric, dar parcă aș vrea mai mult. Așa, și mai punem unul aici. Bun. Și am terminat căsuța aproape. Trebuie să mai facem acoperișul. Da, acoperișul nu știu dacă ne cam interesează. Bun. Bun. Ok. Ok. M-am lovit la deget. Ok. Bun. Hai. Nu mi-ajung lemnele, dar o să fac eu acoperișul pe parcurs. Cred că o să fac acoperișul off-camera. Da, o să fac acoperișul off-camera. Uite ce e un lemn. Da, cum v-am spus, o să fac acoperișul off-camera. Deci, eu am fost Gamerul Magic. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like. Dacă vreți inimioare, să lăsați un comentariu cu hashtag Gamerii. Like, coment și share pe data viitoare.